Bine v-am regăsit, doamnelor, bine v-am regăsit, domnilor. Suntem în prea frumosul, cum să zic eu, prea frumoasa locație, prea frumosul cafene al lui Ștefan Mandachi, ca să pot să fac acolo cum trebuie legătura. Îi mulțumesc foarte mult lui Ștefan cu această ocazie pentru faptul că ne lasă să batem așa de o grație absolut spectaculoasă câmpii pe aici, pe la el, pe la Cafeneaua, Mefi de la Hotel Mandachi și îl apreciem pe tot acest lucru. Astăzi vreau să discut, așa cum v-am obișnuit, pe teme mari. Astăzi discutăm teme mari, astăzi discutăm teme periculoase și o să vedeți despre ce este vorba, bineînțeles, cu, cum ziceam, nu bârfilolog, ai zis altfel, conspirologul Adrian, să-ți întind mâna să-și o prind în același timp, că nu se știe, tu acum fiind un om mare, e mai complicat cu tine. Mai mult la trup decât la... Da. N-ai cum să dai, fiecare cum poate. Domnul Botezatu, politolog, conspirolog, am văzut o postare de a domniei tale referitor la ce ne așteaptă. Că și așa Moldova nu e a mea, nu e a noastră, acum chiar va deveni a nimănui. Toată lumea fuge de Suceava, fuge de Botoșani, fuge de Iași, Moldova va fi a nimănui, dacă e și cu război s-a cam terminat cu noi. Da, lucrurile se complică. Noi nu eram într-o situație roză nici înainte, cum arătau cifrele din totalul investițiilor străine din România. În regiunea Moldovei ajunseseră doar 3%, spre deosebire de 23% în Transilvania, și acolo concentrată în câteva orașe mari, și grosul investițiile erau în regiunea București-Ilfov. 62% din totalul investițiilor străine erau concentrate în București-Ilfov. Problema este că în acest context foarte tulbure, indiferent de ce scenariu se va întâmpla, un scenariu războinic în care, vă dați seama, dacă Doamne ferește de război, vom avea o criză a refugiaților, o criză economică gravă, o criză umanitară. Să sperăm că nu vom ajunge chiar până acolo, dar și într-un scenariu mai puțin belicos, să spunem, în care rămâne doar o presiune psihologică și economică, efectele pentru regiunea noastră vor fi foarte grave din punct de vedere socioeconomic. Gândiți-vă că probabilitatea ca Ucraina și Republica Moldova să se mai integreze în Uniunea Europeană este foarte, foarte scăzută. Investițiile străine pe zona, în întreaga regiune, Moldova din România, Republica Moldova, Ucraina, vor scădea pentru că, în general, se știe, capitalul este laș, el fuge, migrează către zone de siguranță. Și atunci problemele economice pe care noi oricum le aveam se vor acutiza și mai mult. Și atunci soluția va fi pentru regiunea noastră un ritm mai susținut a investițiilor guvernamentale și mai bună punere în valoare a capitalului local. Pentru că și în județul Suceava există oameni cu bani, există capitaluri, numai că ele stau, cum se spune așa, mai mult la saltea, nu sunt foarte roditoare. În afara investițiilor în imobiliare, statul sau instituțiile statului trebuie să vină cu variante de a sprijini investițiile industriale, pentru, cum spuneam, o combinație inteligentă între capitalul, fondurile guvernamentale și cele private locale. Asta ar fi, părerea mea, singura soluție ca noi să rămânem pe linia de plutire. Și care ar fi nebunul ăla de antreprenor care să se uite în jurul lui să vadă că a plecat HS Timber, da? Ăla își închide fabrica, nimic nu mișcă, el să spună, bă, acum îmi pun capitalul în mișcare să fac ce? Pentru că, nu, oportunități de afaceri sunt în continuare, iar de asta spun, baza va fi investitorii locali care ei sunt aici, adică vor investi... Păi și de ce ar investi un investitor local? Dar dacă statul va sprijini și va da oportunități de afaceri și îl va, cum să vă spun, îi va da garanții, eu zic că lucrurile astea se pot face. Spune-mi cinstit, cum? N-ai o bază la curent, n-ai o bază la motorină, la preț mă refer, da? Bun, n-ai o bază de transport, n-ai nimic. N-ai nimic în Suceava. Ce ai în Suceava?
Adrian, Păi nici aeroportul, mai avem un amărât de terminal 2, nici ăla n-a reușit de-aia spun, ce ar putea să-ți ofere ție statul ca și garanție, ție Adrian Botezatul, da? Tu spui că ai acolo, ai pus-o la Saltea, nu cred că ai chiar pe toți, dar cred că o bună parte ai €1.000.000 la Saltea. În ce ai fi tu dispus să investești acum ca să-ți meargă? Stai să vă spun ceva. Deci dacă guvernul va mări ritmul investițiilor guvernamentale în regiunea Moldovei, însemnând infrastructură de orice natură, rutieră, feroviară, energetică și așa mai departe. Toate lucrurile astea se pot da oportunități de afaceri și firmelor locale, antreprenorilor locali. Am înțeles, pot, dar nu o să dea pentru că guvernul României va băga bani Este singura soluție rațională, altă soluție nu există. Deci dacă nu se va întâmpla lucrul ăsta, este prăpăd. Adică noi avem de ales între 1 și 0, asta e alegerea. Și va fi guvernul Deci dacă nu se va întâmpla lucrul ăsta și întreaga regiune va intra într-o criză economică profundă, pentru că, de exemplu, și economistul apropiat de PSD, Vladimir Sokol, avea un editorial recent în care spunea că România a deja intrat într-o recesiune economică. Dacă această recesiune economică se va accentua și guvernul nu vine cu soluții pentru problemele regiunii noastre, în special, că aici ne doare cel mai tare, acest lucru va genera o migrație în exterior și mai mare decât în prezent, ceea ce va fi catastrofal. Adică, practic, deci nu mai va mai fi migrație, va fi depopulare, va fi emigrare totală. Deci eu sper în continuare că există oameni raționali în administrația locală și cea centrală care vor accelera crearea și implementarea de programe de susținere economică pentru regiunea Moldovei, pentru că dacă nu se va întâmpla acest lucru, va fi foarte, foarte grav. Va fi foarte grav. Iar odată un teritoriu depopulat, asta spune istoria, după o anumită perioadă se va repopula, dar cu o altă populație. Asta e regula geografică și istorică pe care noi o știm până în prezent. Adică cine să mai vină aici? Sunt populații din Asia Centrală, din Africa, unde pentru ei o poziționare în Europa va fi foarte ok. Deci să nu mizăm pe faptul că nu... Să știți că aceeași problemă am avut-o la un moment dat, în debutul, când studiam tematica pentru doctoratul meu în geografie politică și am avut posibilitatea să stau de vorbă cu un academician, Alexandru Ungureanu, care îmi spunea același lucru, adică se uita la mine cu experiența domniei sale și râdea, spunea: domnule, tot timpul, în toată istoria lumii, populația s-a tot mutat. Gândiți-vă că ungurii au venit din Ural, bulgarii au venit din zona Uzbekistanului, nordicii din Europa au ajuns în America, în Australia. Tot timpul populația a migrat și a tot mutat reședința. Deci să nu mizăm pe faptul că lumea nu circulă și încă în permanență în cursul istoriei. Dar noi, dacii liberi, care am fost aici dinainte de a se crea pământul... Dacii nu neapărat că sunt autohtoni, sunt legați foarte mult de cultura celților, care era o populație iranofonă din Europa Centrală. Se pare că veniți din sudul Dunării, după cucerirea romană dispar foarte ușor, probabil că erau doar o elită războinică, nu neapărat un popor. Pentru că în zona noastră a Balcanilor și nordul Mării Negre a fost un lanț de populații iranofone, așa numiți indo-europeni, care au tot și migratori proveniți din zona Asiei Centrale, din marele bazin demografic iranian. Și atunci, iarăși vă spun, dacă intrăm în istorie, găsim nenumărate exemple de popoare și populații care au tot migrat și și-au schimbat locația de-a lungul timpului. Atunci mai era pământ de mutat, acum nu mai este. Domnul Adrian Botezatu, eu am să vă arăt un filmuleț, știți filmulețul ăsta? Cu elicopterul, da. Da. Ia să vadă și oamenii, bănesc că știți despre ce este vorba. Prea frumos elicopter care aterizează pe un ogor proaspăt, un Black Hawk, da, se vadă, un ogor proaspăt arat, un stâlp de înaltă tensiune pe lângă stâlp. Deci în zona asta se va vedea îndată, sunt niște ficiori de americani care plecaseră la cumpărături în Ucraina și pe care au fost luați cu Uber Fly Taxi de la Siret. De pe ogorul omului, adică ca să ne înțelegem. Uite aici să văd băieții americani, frumos, au intrat.
Ce a fost la Siret, Adrian? Cum cataloghezi tu momentul ăsta? Că, bună ziua, am venit cu elicopterul să ne recuperăm niște băieți. Cei care au experiență militară Da. știu că a fost o mică echipă de recunoaștere care a studiat zona trecerii frontierei de la Siret. Asta au făcut. Au recunoscut în teren acest lucru. Păi ăștia cum au venit? Pe calea trenului, nu? Și au plecat pe calea aerului, ca să vadă, adică face o aroganță. Vin cu elicopterul să iau de la Cogălnicianu, nu? Adică mă înțelegi. Bun, acum noi nu știm dacă poate acea echipă a fost lăsată pe partea ucraineană și a fost preluată de pe partea românească. Nu putem ști episodul, dar ceea ce este și este mai puțin important lucrul ăsta. Ok. Ceea ce este important este că o mică echipă de recunoaștere militară americană a studiat la pas zona de trecere a frontierei. Și asta într-un context în care și la Spitalul Județean Suceava toți este un pelerinaj de la ambasadele din București care tot verifică capacitatea spitalului de a asigura urgențe medicale în caz de probleme mai grave, să zicem. Fie sigur că au toți, eu știu că s-au perindat, au venit, au mai pe la englezi, așa mai pe la israelieni. Deci, știu că multor medici s-au luat niște, stați să vă spun ceva. Niște măsuri deci nu este de uniformă medicală de armată. Stați să vă spun ceva. Dacă studiem informațiile care au apărut foarte clare, da? Ambasadele occidentale s-au retras din Kiev, instructorii militari occidentali s-au retras din Ucraina sau cel puțin din estul Ucrainei și sunt repoziționați în vestul Ucrainei, în regiunea Lvov, da? Unde este repoziționată și ambasada americană. Și probabil că țările NATO își fac o planificare în caz de intervenție armată a Rusiei în estul Ucrainei. Sunt niște efecte care se generează, niște efecte logice, da? Migrații de populație, răniți. Și atunci, pe acest areal regional, actorii occidentali NATO încearcă să vadă pe zona României ce capacități sunt de suport în caz de probleme. Am înțeles. Dar în cazul ăsta, cum comentezi tu povestea asta? Haideți să arăt oamenilor despre ce e vorba. Macron, c'est l'Europe et la pays. Adică s-a apucat președintele Franței să duce la Putin și acum el o dă cu, pot să citesc ca să nu greșesc, Doamne ferește, ai văzut ce zice? Eu vă citesc. Le président s'est battu pendant 2 semaines, adică de câteva săptămâni, pour éviter une invasion russe de l'Ukraine. Aujourd'hui, l'armée de Putin recule. Adică s-au retras așa, Macron, c'est l'Europe et la paix. Macron este Europa și pacea. Singurul actor din acest conflict care nu are probleme în declanșarea unui conflict militar sunt Statele Unite ale Americii, că ei sunt la cea mai mare distanță de front, da? Da, corect. Toți ceilalți actori europeni vor fi afectați într-o măsură mai mare sau mai mică, da? Țările europene mari, Germania, Franța, vă dați seama că vor avea, dacă intră în luptă împotriva Rusiei, vor avea pierderi, economiile vor avea pierderi. Nimeni nu are nevoie de așa ceva. Ucraina, vă dați seama, dacă se va ajunge la război, există riscul să-și piardă statalitate. Există un risc în zona respectivă. Nici pentru Rusia nu pot spune că va fi un succes total în momentul unei intervenții armate, că și ei vor avea pierderi, vor fi sancțiuni. Adică, în cazul unui conflict armat pe regiunea ucraineană, toate țările europene vor avea de pierdut într-o măsură mai mare sau mai mică, da? Singurii care au cel mai puțin de pierdut dintr-un conflict european sunt americanii, pentru că, principalul concurent economic al americanilor este Uniunea Europeană, da? Și atunci când Uniunea Europeană are probleme, asta înseamnă că companiile americane pot câștiga mai bine, da? Iar dacă principalul rival militar în momentul de față, Federația Rusă, se înfundă într-un conflict militar în estul Europei, cu victime, cu probleme, da? Cine are de câștigat? Bineînțeles, tot Statele Unite ale Americii. Deci, din punctul ăsta de vedere, americanii nu au un stres foarte mare în cazul declanșării unui război, pentru că pierderile în cazul lor nu sunt foarte mari. Ei au doar beneficii, să spunem.
Și Macron ce l-a bucat? Că Păi, el e cu pace, Macron e pacea. Macron, fiind o țară europeană și o economie, e a doua economie cea mai importantă a Europei după Germania, da? Corect, Franța, da. Și atunci Macron în campania electorală vinde acest statut de regăsit, de mare putere, de influență militară, economică, europeană. El vinde o poveste a alegătorilor francezi, mai ales că cine știe, concurenții lui pe partea dreaptă sunt destul de mulți și destul de redutabili. Și atunci el trebuie să vină cu niște rezultate foarte palpabile. Ori, pentru publicul francez, faptul că Macron are o contribuție majoră în a evita un război european în care clar Franța va fi implicat, iar economia franceză ar putea avea de suferit serios, asta este un mesaj de campanie suficient de puternic pentru campania lor internă din Franța. Am înțeles. Adrian, ce ne așteaptă săptămâna ce vine? Deja nu ne dăm seama. E clar că scenariul războiului este cel mai prost scenariu din toate. Dar și continuarea tensiunii în regiunea noastră generează efecte la fel de grave. Știți, era exemplu clasic în sociologie în care o bancă absolut solidă, da, despre ea se lansează zvonul că ar fi falimentară. Oamenii se panichează, deponenții, da? Retrag rapid, în panică, toți banii, toate depunerile pe care le aveau și atunci acea bancă, solidă fiind inițial, ajunge în situația să fie falimentară. Și concluzia finală era, vedeți, zvonul era foarte real, banca era falimentară, drept dovadă că a și dat faliment. Așa e și aici, adică chiar dacă nu va fi un război clasic, faptul că toată lumea se comportă ca și cum ar fi unul, generează niște efecte socioeconomice ca și cum ar fi război pe bune, da? Adică firme care se închid, pierderea locurilor de muncă, panică în aprovizionare. Am înțeles din sursele care le am în Ucraina, deja lumea își face rezerve de provizii, magazinele pot rămâne goale, se pot întrerupe lanțurile de aprovizionare. Oricum, gândiți-vă sub ce teroare stau, nu știu, adolescenții, bătrâni. Adică efectele care sunt generate de acest stres psihologic sunt de o gravitate maximă și vor avea efecte pe termen mediu și lung. Și încet, încet, vedeți, noi fiind în zona de proximitate a acestei regiuni, Ucraina, Republica Moldova, automat, indirect, vom fi și noi afectați, că nu putem spune că este ceva benefic pentru noi, în niciun caz. Da, mulțumesc frumos, Adrian, sănătate îți urez, să le spunem la revedere și eu vă mulțumesc pentru astăzi că ne-ați urmărit. Ca de obicei, un share, un like, un abonament la News Bucovina face enorm pentru noi. Vă mulțumim frumos pentru că ne urmăriți, vă mulțumim frumos pentru că ne comentați și încă o dată îi mulțumesc Ștefan Mandachi că ne primește și ne lasă în pace când vrem noi, cum vrem noi, ce prostii vrem noi să spunem, cu toate că nu cred că am spus astăzi foarte multe prostii. Sper să nu mai vedem multe elicoptere americane zburând prin grădinile noastre așa și mai recuperând câte un american pe aici pe acolo. Eu personal m-am săturat de rău. Nu știu dacă are dreptate Adrian Botezatul sau dacă nu are dreptate, dacă s-o fi trezind cineva din Guvernul României să dea drumul la autostrăzi, la dezvoltare, dar știu cu siguranță că nu e bine. Și știu cu siguranță că nici ce urmează nu va fi extraordinar dacă nu vor fi câteva minți luminate și mâini sănătoase ca să pună lucrurile la punct. Nu știu de unde ar putea veni acele minți și al cui ar putea fi acele brațe. Eu încă mai sper, știți, vorba aia, sunt în căutarea unui om care să aibă o viziune pentru județul Suceava. Deocamdată nu l-am găsit sau poate nu mi s-a arătat mie viziunea. Dar încă îl mai caut. Vă mulțumesc frumos, numai bine, ca de obicei, sănătate maximă și nu uitați, susțineți-mine.